Salut! Acest clip ar putea la fel de bine să fie numit Cum să faci madeleines într-o altă variantă decât cea clasică. Păi, deocamdată, cu fistic și ciocolată, combinația fatală. Enjoy! Pentru brown butter, topiți untul la o temperatură scăzută până capătă o culoare arămie. În general, e gata atunci când încetează să mai sfârâie. Strecurați și așteptați să scadă temperatura. Ca să vă asigurați că nu o să se lipească, ungeți formele cu unt și presărați cu făină. Îndepărtați excesul de făină. Cerneți făina și praful de copt. Amestecați ouăle, zahărul, sarea, coaja de lime și mierea. Continuați cu ingredientele uscate. Când are temperatura de 45-50 de grade Celsius, adăugați strecurând untul topit. Într-un final, adăugați fisticul mărunțit și transferați într-un poș. Păstrați la frigider minim 2 ore. Umpleți formele și coaceți la 200 de grade Celsius 7 minute, apoi la 180 de grade 5 minute. Cu ajutorul unui poș cu un vârf pentru umplut, inserați pasta de fistic în madeleines. Congelați 30 de minute. Pentru glazura de ciocolată, vă las linkul în descriere sau în colțul din dreapta sus. Folosiți glazura la 28 de grade Celsius. Opțional, decorați cu namelaca de ciocolată cu lapte, pentru care, din nou, vă las link în descriere sau în colțul din dreapta sus. Bun! Așadar, aceste madeleines pot fi făcute cu tot felul de creme, având în vedere că aceste creme pot fi adăugate post-baking. Pe curând, I bake you!